primăvară e când nu regreți nimic. Primăvară e când treci pe stradă și le zâmbești necunoscuților fără motiv. Primăvară e când îți ești ție însuți de ajuns ca să fii fericit. Primăvară e când te oprești să dăruiești și îl întrebi pe cerșetor cum îl cheamă. Se uită mirat la tine. L-ai văzut? Ai văzut că e om. E primăvară. Primăvară e când te oprești să vorbești cu un cățel care doarme întins la soare, cu o gărgăriță ce s-a aventurat pe o frunză, cu un prieten cu care n-ai mai vorbit de 1.000.000 de ani, cu bătrâna din colț care vinde usturoi și e supărată că pe ea nu iubește nimeni de 1 martie. Primăvară e când iubești și nu aștepți să fii iubit. Primăvară e când abia aștepți nu să primești flori, ci să dăruiești. Primăvară e când cineva te-a rănit, dar pur și simplu îi mulțumești. Că, uite așa, poți să înveți cum să ierți. Primăvară e când ai putea fi gelos, dar pur și simplu nu ești. Că nu poți trăi o viață temându-te de toți oamenii mai frumoși, mai deștepți, mai buni, ce ar putea apărea să-ți ia locul în viața celui iubit. Așa că, ridici din umeri, continuând să fii tu. Primăvară este când cineva te-a dezamăgit crunt, dar alegi să taci, să nu spui nimic și să vezi în continuare tot ce are bun. Primăvară e când un vis ți s-a făcut țăndări și te apleci să culegi cântând, cioburi de nădejde și de credință, să faci unul mai bun. Primăvară e când ai putea să vezi ce nu ai, dar alegi să mulțumești pentru ceea ce ai primit. Primăvară e atunci când crezi în minuni, cea mai mare părându-ți a fi chiar tu. Primăvară e când a ieșit soarele, când s-a topit zăpada, când au apărut ghioceii și când toată lumea începe, în sfârșit, să reflecte după o iarnă lungă și grea, ce ai tu în suflet mereu. Primăvara ești tu. Uneori însă uiți.